Ultimul clip cu M50-ul. Asta e ultima pornire. O să o păstrez sau o fac în caz că trebuie să demonstrez cum se auzea motorul. Nu am de gând să-l vând. V-am zis că îl pun pe IS. Dar mai bine să fie decât să nu fie. Domnii mei, vă salut, să trăiți, bună dimineața. Ce faceți, ce ați mai făcut? Eu tot cu ale mele, prost ca întotdeauna. Bă, azi de sâmbătă. Am două furtune de la benzină, și turul și returul, care trebuie schimbate. Și a stat eu și m-am gândit și am zis că dacă tot trebuie să schimb furtunurile, de ce dracu să nu schimb motorul? Dacă tot l-am cumpărat, tot stă aici, vi-l arăt imediat. Zic, mă mai chinui să bag mâinile pe acolo, că na, că am greu cu M50-ul pe sub clapeta de admisie. Schimb motor. Că de-aia l-am cumpărat, nu? Așa că gata, m-a pus să scot M50 afară. Asta e ultima pornire care o să o vedeți cu M50-ul. Ultima pornire pe touring. Acum, după ce termin cu montatul M-ului, băgăm M50-ul pe IS. Da, nu mai mănânc căcat, că mănânc destul, mult și prost. M-am pus de treabă, termin țigara și m-am pus să demontez M50-ul. Da, e un fel de hai să vedem de ce merge. Cam așa stă treaba. Da, termin țigara, ne apucăm de treabă. Da, vi l-am mai arătat. Ăsta e domnul M. Va trebui să-l mișc de aici, să-i dau cutia jos. Așa că știți și ceva spațiu. Ăsta e touringul, știți și pe ăsta, cu M50-ul care a mers 25 de ore non-stop. Da, îl ridic. O să-i bag sub roțile față, o roată în stânga, o roată în dreapta și sus. E suficient. La fel am făcut și când am montat motorul ăsta. Mașina care ați văzut clipurile din spate, știți că a fost un 323 M52, care m-a scos din toate mințile. La fel am făcut și atunci, doar că atunci am avut un pic de ajutor, că era în vacanță pe la mine bunul meu prieten din România, Dani, și n-am fost singur. Anul ăsta, sau de data asta, o să le schimb singur, pentru că Dani nu mai este. Dani a venit anul trecut când am cumpărat motorul, că motorul de fapt l-am cumpărat anul trecut, dar nu a ajuns motorul când a trebuit. Așa, m-a pus să desfac. Primul lucru, bornera bateriei dată jos, evacuarea, tot ce e pe lângă el, filtrul de aer, cotul de la admisie, mufele, partea asta, cablurile, slăbiți suporții, cutia dată jos. În cazul meu o să dau cutia jos pentru că nu vreau să-i desfac botul. Dar în primul rând, bateria dată jos. Hai, ne apucăm de treabă. Ok, de 13 și gaz. Gata, am dat bateria jos. Acum, cum v-am zis, o să mă apuc să desfac toate cablurile astea pe aici. Plasticele astea o să le dau jos. Filtrul de aer. Toate chestiile o să le bag. Toate chestiile care o să le refolosesc, o să le bag în portbagaj.
Bă, eu îi explic în cazul în care cineva nu știe, poate se uită ăștia mai mici, poate vor să învețe. Așa, cotul de jos, filtrul de aer, plasticul ăsta, tava asta care e pentru aerul, să tragă aer de afară, are un șurub aici și unul pe partea asta. Aici deasupra sunt două șuruburi care țin plasticul ăsta de la cabluri. Mufa de la calculator vine aici la M50, la M52 are două mufe, a doua este pe aici, dar eu am ascuns-o ca să nu o tai. Furtunul de la servofrână care vine în admisie, trebuie scos clar. Aici, sub capacul de la siguranțe, mai aveți un plus. Aici sunt releurile. În mod normal, fiecare motor e cu ale lui. Deci, ok, de 13 se dă ăsta jos. Releurile în aer. Merg cu motorul. Clar, tuburile de la radiator. Așa, asta este mufa de la diagnoză dată jos și asta. Are un plus aici și încă un plus aici, care vine aici. La fel, date jos, toate chestiile astea rămase în aer. Trebuie să rămână în aer, pleacă cu motorul. Șurubul ăsta, aici este calculatorul, șuruburile astea date jos, pleacă și calculatorul sau cablul ăsta pleacă cu motorul. Așa, cu siguranță o să uit anumite chestii. Eu nu fac YouTube, nu sunt profesionist, încerc să vă explic cât de bine pot. Lucrul ăsta îl puteți face, oricine dorește îl poate face acasă. Dacă știe să țină două chei în mână și două șurubelițe. Hai, dăm bătaie. Da, e cam liber. Cabluri, calculator, dragi și toate astea sunt afară. Acum, aici în zona asta sunt valvele de la căldură. Desfaceți frumos mufele de aici, furtunile de aici. Eu o să le desfac de aici pentru că la M sunt altfel și va trebui să înlocuiesc și piesa asta care intră în radiatoarele dinăuntru. Furtunile de benzină mai ușor pe jos, din punctul meu de vedere, dacă nu mă înșel. O să o ridic acum și ca să pot să bag, că nu-mi intră nimic sub ea, ca să pot să scot apa, să desfac radiatoarele și radiatorul și toate astea. Cam atât. După aia slăbiți suporții de la motor, în sfârșit, încet, încet. Da, cum vă spuneam, uitasem, cablul de la accelerație. Cablul de la accelerație e foarte simplu. Șurubelniță, dreaptă. Ori iese ăsta, ori iese cu totul. Dacă iese cu totul și nu-l aveți la celălalt motor, îl opriți. Așa, a ieșit cu totul. Trageți de el în spate. Mereu scos ăsta primul, pentru că așa treceți mai ușor cu guma asta prin spațiu care îl are între accelerația normală și accelerația de la pilot automat, dacă ar fi avut-o. Nu e cazul. Nu e cazul meu. Așa. Nu vrei. Nu vrei și oricum, prea simplu nu este, cu o mână. Așa. Cablu afară. Să sperăm că cablul ăsta merge la domnul M. Da. Continui. O să desfac suportul de pe partea stângă, că la el am acces mai ușor. Ținând cont că toți sunt acolo. Ba nu, uite și ăsta după dreapta merge. Prelungitor scurt, prelungitor lung. Cardanul ăsta. Uite,
Cardanul ăsta am învățat că se cheamă cardan pe YouTube. Nu știu cine mi-a comentat că se cheamă cardan. Și în cazul meu depinde de piuliță, fiecare ce a folosit. La mine sunt 15. Rectific, am mâncat căcat. Prelungitor scurt, lung și scurt. Deci 2 scurte, 2 lungi. Așa mi-a venit mie la îndemână. Dacă v-am zis 2, rectific. Eu o să încerc, o să încerc să explic cât de bine pot, dar cu siguranță o să mai dau un bar. Mă puteți înjura, nu e nicio problemă, sunt obișnuit. Eu încerc să-mi las cam toate șuruburile, piurițe, încerc cele care știu că o să le mai folosesc, o să mi le las la îndemână, pe acolo, pe ștergătoare, pe parbriz. Așa fac eu acum, fiecare face cum vrea. Da, primul lucru care o să-l fac acum, nu se vede acolo jos, ba da, se vede un pic, clipește acolo sub cablul ăla. Nu e un cablu, este ceva de la un pom. Mi-a căzut brida asta de la debilmetru. Eu încerc să nu le pierd, să nu le iau. Că după aia te enervezi, că nu le ai, nu prea le găsești, lipsesc, toată lumea le pierde. Da, să văd cum dracu o scot de acolo. Da, mi-am adus aminte că mi-am făcut invenția asta. Eu am lipsă multe scule, dar nu le cumpăr pentru că sunt chestii care chiar nu are rost să dai banii pe ele. Eu mă uit în cap, îl bag acolo și mi-am recuperat piesa. Ia uitați. Și așa când vă vinde cineva un motor, vă bucurați că aveți toate piesele și e mult mai simplu. Șuruburile astea sunt de aici, de la capacul ăsta din față. Nu știu la M sincer cum vin, pentru că nu m-am uitat foarte bine, dar o să le refolosesc. Cum v-am zis, uite, le las acolo pe capacul de la siguranțe. Piulițele astea sunt de la filtrul de aer. Nu știu dacă le are M-ul, dar eu le pun aici, pentru că așa știu că le am. Sunt amândouă la fel. Mie îmi plac chestiile muy buenas. Așa. Astea două sunt de la debilmetru, rămân cu debilmetru. Și toată lumea fericită. Îmi este scârbă, da, scârbă rău de tot să scot apa. Că bun, aici în partea asta, acolo pun un lighean, curge în lighean, dar de exemplu aici la valvele astea, da, asta e. Dăm bătaie. Bag și o țigară și continui. Da, ce v-am zis? Că fumez și o țigară, dau 2 guri la bere și după aia continui. Ce au trecut, 4 minute? Îmi lipsea la căcatul ăsta de Touring ruginit, îmi lipsea butonul de la senzorii de parcare. Adică îmi lipsea butonul de la senzorii de parcare și butonul de la sistemul ăla Hi-Fi, cum dracu se cheamă. Ăla de la Hi-Fi îl cumpărasem. Într-un final am găsit, alea se cam găsesc. Încă te mai întâlnești cu ele. 200-300, dar te întâlnești cu ele. Da, v-am zis că fumez o țigară și continui. M-am apucat să caut pe eBay butoane de PDC. Și de PDC, de senzor de parcare. Băi, buenas. Butoanele de PDC foarte rare, cei care sunteți fani 36 și nu numai, că au fost și pe 34, au fost și pe 31, nu, pe 31 nu cred că au fost, nu mi-aduc aminte să fie avut senzor de parcare seria 8. În sfârșit, nu mai contează. Și găsesc unul singur pe tot eBay-ul. Deci unul singur pe tot eBay-ul. 450 de euro, aproximativ, nu știu, plus minus 3-4 euro. I-am dat la favorite, zic, hai că pe seară mă mai gândesc, mașina are rugină, nu 3000 buton, are destule opțiuni, nu stai un loc de buton la... 2 minute mai târziu doar mi-a prins țigara, îmi trimite la ofertă înapoi că îmi reduce prețul la, nu știu, vreo 120 de euro mi-a scăzut prețul. Ce am făcut? L-am cumpărat. Rugina nu o repar, știi, dar am dat 340 de euro pe un buton.
Da, eu și... Bună ziua! Eu și viața mea cu E36-le. Sunt bolnav la cap, n-am reparație. Îmi beau berea, termin țigara și ne auzim. Gata, am fumat, i-am dat 2 gâturi la bere. Așa, o să bag chestiile astea care sunt de la M50 până termin cu emu și morții măsii, să nu le încurc sau să nu cal pe ele sau să nu mă încurce, că loc nu am foarte mult. O să le bag în porbaj la seria 8, ținând cont că n-am mai făcut nimic la seria 8. Și după aia o să le scot. Da, nu prea mai am de făcut nimic pe aici, nu mai am idei. Adică idei am, trebuie să dau radiatorul jos, să desfac furtunele la apă, dar vreau să mă apuc să dau evacuarea jos. Vreau să dau evacuarea jos și pentru asta trebuie să-l ridic. Așa că bag asta în seria 8 și mă apuc să-l ridic. Da, și ca să nu ziceți că nu vă mint, pentru că nu vreau să mint pe nimeni, nu fac parte din categoria aia de oameni. Uite, ăsta este furtunul. Știți că am zis gluma aia la început cu trebuia să schimb 2 furtune de benzină și m-a pus să schimb motorul. Nu, chiar nu e glumă. Uite, ăsta e furtunul vechi. Stați un pic aici la un capăt, nu știu la care dracu l-am tăiat. Vă arăt imediat, sper să se vadă. Da, nu se vede că e totuși frig și e foarte crăpat. E foarte crăpat. Dinainte să plec în România, după M, v-am zis eu că... Ia uite-l. Da, și am plecat cu ele în România așa. Nu vă mint, mi-am luat 2 furtune cu mine pentru orice eventualitate, 2 bucăți. Ia uite. Da, ăsta e cel de la tur. Și returul e la fel. Am cumpărat furtun nou, dar am zis, bă, dă-l dracu, dacă tot am luat motorul, trebuie să mă pus să-l pun. Dar intenția mea era să schimb furtunile, doar că n-avea niciun rost. Da, dăm bătaie. Gata, m-am pus să-l ridic. Cum v-am mai arătat, am băgat lemnul ăsta sub roată ca să pot să bag cricul să-mi ajungă până pe longeron. Cum v-am explicat, e tocată de rugină partea pragurilor. Nu am nicio șansă să o ridic. Caut caroserie de Touring. Singura condiție este să aibă trapă. Să aibă trapă, să nu aibă rugină. Mi este indiferent că e benzină, că e 1.6, că e 2.8 sau 1.8 diesel sau 2.5 diesel. Îmi este indiferent. Trapă să aibă. Da, mă apuc să o ridic. Da, nu-mi intră cricul până în longeron. O să pun cricul la normal, cu toate că aici e mai praf ca în partea dreaptă, dar sper să pot să ridic puțin cât să bag cricul să intre sub longeron. Hai să vedem. Gata, am reușit. M-a costat ceva pe dreapta. Dacă mai sunteți care faceți ca mine, așa, dacă mai sunteți care faceți ca mine, țineți cont, roțile cât mai pe exterior, ca să aveți cât mai mult loc pe sub ea. Așa, mai fumez și o țigară, că vreau să bag o țigară și mă apuc să dau tobele jos. Vedeți. Mă apuc să dau partea din spate jos. La 2.5, 2.8 sunt două țevi. În mod normal sunt șuruburi cu cap de 12 și piuliță de 13, în mod normal. Dar cu anii se mai rup, le mai schimbă, eu nu mi-aduc aminte ce am pus ultima dată. Desface șuruburile alea și finala are 4 șuruburi cu cap de 13. Ori dați jos și gumele, ori vă chinuiți mai mult și scoateți toba din suport. Eu cred că o să dau jos
Cred că o să dau jos gumele. Nu știu, vedem după aia. Era să uit că am sărit la tobă. Pașii sunt următorii. Din punctul meu de vedere, acum fiecare face cum vrea. Evacuarea toată. Cutia de viteze în cazul meu, pentru că, bun, desfăcut cardanul prima dată. După cardan, cutie de viteze în cazul meu, pentru că nu vreau să desfac botul. Nu are niciun rost, sunt băieți care desfac botul. Eu nu am desfăcut botul niciodată. Plus că fiind un sedan, e ceva mai scurt, sedan. Touring, sedan e același căcat, e un pic mai scurt botul. Greu de băgat cu tot cu cutie. Din punctul meu de vedere. Eu, de exemplu, când l-am băgat pe ăsta prima dată, are colectoare, vedeți că sunt destul de mari, sunt destul de încălcite și nu mai mi-aduc aminte unde dracu loveau colectoarele. În orice caz a trebuit să-i scot suportul din dreapta ca să pot să-l bag, pentru că nu reușeam, lovea baia de ulei în cardanul de la direcție. Și ca să vin cu el un pic încoace spre dreapta, a trebuit să-i dau suportul la motor jos. Repet, fiecare face cum vrea, cum e lui mai ușor. Așa, evacuare, cardan slăbit, dat jos, cutie dată jos. După aia venim aici în față, radiator furtune, dragi laci, uite că tot am văzut-o. Unde dracu e? Aici. O să scot asta. Asta e mufa de la termocuplă. Și dacă tot am văzut-o, o dau jos. Da, în cazul meu, pentru că nu se potrivește nimic de la astea la M sau invers, sau aproape nimic, în 90% nimic. După aia, conductele de la aerul condiționat, pentru că și alea sunt altfel. Trebuie scos și ăsta mai încolo. Deocamdată, evacuare, cardan, cutie. Așa, uite, astea sunt șuruburile de la tobă. Deci ăsta este cel care ține toba pe suport. Și cel de acolo, ăla unde vine prinsă partea aia de gumă, ăla este cel suportul de gumă. În suportul ăla de gumă este prins ăsta metalic. Unul într-o parte, unul în cealaltă. Da, toba asta văd că a dat un pic rugina în ea. Nu știu, deocamdată nu mi-au zis nimic la ITP. Știți că a trecut ITP-ul fără probleme anul ăsta. Așa, desfacem șuruburile astea și acolo la mijloc. Continuăm. Așa, nu știu dacă observați, aici am o parte din difuzor ruptă. O am de mult. Îl am și nerupt, dar nu mi-a fost zene să-l pun. Așa, ce vreau să vă arăt? Vedeți că aici între toba de eșapament și difuzor distanța este foarte mică. Vă explic un truc, invenție proprie de acum vreo 20 de ani sau 19 ani. Nu-mi place să se vadă toba pe sub mașină. Nu știu, nu-mi place. De exemplu, uite, o chestie care mă enervează la M3-uri e că se vede toba, e toba mai mare, se vede pe sub ele. Așa, vă explic ce am făcut. În mod normal, între țeavă și difuzor, distanța e cam de 2 degete, un deget și un pic. Vedeți că la mine nu intră, nici nu freacă ca să topească difuzorul. Vă explic ce am făcut, nu știu dacă pot să vă arăt acum bine, dar vă arăt după aia. Asta este partea superioară, da, am spus bine, da, partea superioară a suportului de la tobă. După cum vedeți la mine, superioară, deci ar trebui să vină deasupra, pe partea de sus de la tobă, pe buza asta, la mine vine jos. După aia când o să dau jos o să vă explic. Câștigați făcând chestia asta ce am făcut-o eu, deci am pus toba peste suport, nu sub suport și după aia are o tablă aici. Am tăiat tabla aia și am pus, tabla vine sus ca să prindă și partea superioară a suportului este de fapt acum partea inferioară. Și așa câștigați distanța asta de aici. Nu știu, la mine era o chestie care m-a enervat mereu la 3,25 ori în cazul meu și așa am reușit să ridic țevile mai jos. Nu vă mai plictisesc. Cum vă explicam, am desfăcut în spate și acum aveți aici la mijloc 4 șuruburi și vă pică finala. Hai!
Domnii mei, v-am promis că vă explic. Vă explic, poate mai e vreunul care îl supără toba. Așa, ăsta e suportul. V-am zis, asta este partea superioară. Partea superioară, deci cea care vine. Așa, toba este prinsă în buzele astea, în buza asta care o are aici. Bună. Deci, el vine așa. Încerc să și filmez, să-l și țin. Și partea asta vine prinsă pe jos și ține toba. Da? Clar până aici? Eu cred că e clar. Așa, vedeți că asta e tăiată. E tăiată pentru că ea este mai lungă. Eu ce am făcut? Am tăiat-o. Am tăiat-o ca să-mi intre pe aici, pe deasupra. Deci tabla asta vine pe aici. Vine pe aici și prinde toba. Eu am tăiat-o puțin ca să-mi intre pe aici pe sus. Vedeți? Foarte simplu. I-am sudat cum am putut, că nu sunt sudor de meserie, eu sunt șofer. I-am sudat o piuliță, că după aia ți se învârte și înnebunești să bagi degetele pe aici. Mai ales dacă nu aveți mânuță de zdrențe ca ale mele. Așa. Și făcând lucrul ăsta, ce faceți? În loc să puneți ăsta, să-l sprijiniți aici pe tobă, îl coborâți jos. Vedeți câtă diferență este? Este diferență de practic de un deget al meu. În loc să stea aici sus, îl puneți jos. Îl puneți jos, tabla asta aici peste, adică tabla asta în loc să fie jos, se mută sus, strângeți și atunci vă rămâne diferența aia mică între difuzor și nici nu se mai vede toba pe sub mașină. Atât de mult cum se vede la 3.25 sau la 28. Da. Vampa. Acum 3 zile mai exact, un băiat care acum câțiva ani am făcut eu o revizie la un urs, i-am schimbat telescoape, mă întreba că îi pierde toba pe la mijloc, că intră gaz în mașină. Nu știu cum este la motorul ăla, eu i-am explicat care e faza cu... I-am arătat, zic, uite, unele au garnituri, altele nu au. Am văzut că și M3 o are. Voi faceți ce vreți, eu vă spun ce fac eu. Eu o iau pentru că mi s-a întâmplat și mie cu câțiva ani la E34 la iX. Nu am avut-o, m-am dus la ITP, m-au dat ea înapoi pentru că îmi resufla toba. A trebuit să cumpăr 3 garnituri din astea, pentru că așa se vindeau pe internet. Vând garnitură evacuare 535, 325. Eu am zis, bă, 535, 325, na, 2 țevi, nu au fi schimbat ăștia diametru, ba, dar l-au schimbat. Și a trebuit să cumpăr vreo 2 mai exact și de-abia 3 a fost. Așa că eu și-o prind aici, ca să nu o caut. Ale dracu mai sunt și scumpere de tot. Nu știu cât e una prin România, dar pe aici, nu știu, parcă vreo 30 de euro, ceva genul ăsta. Și cam gata. V-am mințit. Următorul pas. Sonda scoasă. Acum mi-am amintit că eu am anulat asta, cum se cheamă, filtrul de benzină de la M52. La M52 filtrul de benzină vine pus aici. Aici unde o filmez acum. Și la M50 e pus pe motor. Și am renunțat la asta de M52, am pus o bucată de furtun, deci trebuie să cumpăr un filtru de ulei de M52, pentru că ăla de M50 nu are loc. Așa, uleiul, calea e la casă, puteți să mă înjurați dacă vreți. V-am povestit faza cu galeriile, cu capacul de sus. Am schimbat 2 garnituri. A 3-a când am schimbat și capacul și tot îmi dă pe aici prin colț. Și am zis, prietene, n-ai decât să arunci ulei până ți-o veni rău. Știu de unde e problema, deci nu mă panichez. Așa, următorul pas, cum v-am zis, sonda lambda și colectoarele. Așa, 2 și după aia dăm și, așa, bun, șuruburile astea pe aici pe la cutie. Și după aia dăm și partea de mijloc jos. Dăm partea de mijloc jos, deja avem acces la cardan și la cutie. Hai!
Gata, am desfăcut colectoarele. Acum trebuie să tai aici o bridă pentru că, nu știu, n-am găsit atunci, în momentul ăla, nu mi-aduc aminte. Nu am suportul de la sonda landa. Desfăcem sonda landa. Desfăcem mufa. Dacă putem, gata, am putut. Așa. Desfăcem sonda landa. Desfăcută sonda landa. Așa, am dat și suportul ăsta, vedeți că intermediarele sunt libere. Bă, dacă tot sunt aici și dacă tot filmez. Aici la sfârșit sunt niște, unde dracu sunt, că nu le văd. Unde sunt, mă? Ajutați-mă, unde dracu sunt, că nu. Ăștia sunt. Astea două gume le scoateți de aici și toată lumea fericită. Hai, le scoatem. Așa, țineți bine de astea ca să nu aveți nevoie de intervenții chirurgicale. Da, ăștia nu ies prea ușor. Așa. V-am zis, nu? Aveți grijă cu fața, că dacă vă cad, nu o să vă fie prea bine. Mai sunt și grele, dracu, că sunt două. Stați un pic, că mă încurcă gluga. Dracu, îmi intră șurubelnița. Gata. Așa. Cum v-am zis, grijă cu capul, grijă și cu telefonul, că poate n-aveți bani de altul, nici eu n-am. Acum mi-am dat seama că trebuie să am grijă și cu telefonul. Așa, și acum vedeți cum... Cum dracu le înșelați. Că n-am poftă să dau bara asta jos, dar am impresia că trebuie să o dau. Da. Bara asta trebuie desfăcută, că nu ies. Dacă nu mă înșel, cred că de 17 e capul. Aici. Și jos cu ea. Da, v-am mințit, 16 este. Bă, asta nu prea îmi face plăcere să o desfac, pentru că știți, caroseria e ruginită. Stai că eu desfăceam ca bou și am uitat că stau colectoarele pe... A, dracu, ce împinge în jos. Cred că o să-mi dau cu astea în cap până la urmă, ia să vedeți. Nu-mi dau. Așa, hai cu aia. Așa și asta. Am făcut eu prost că nu mi-am luat niciun lemn, nimic. Asta dați-o în ce parte puteți. Na, uite, eu am trecut-o un pic peste baie. Gata. Jos. Așa, deocamdată asta o pun înapoi, să nu cumva să plece dracu piulița pe undeva. Vă dați seama că glumesc. N-are cum să plece, dar nu vorbesc serios, bara asta ținând cont că mașina are rugină. Nu vreau să știu cum dracu e prin interior. Cu toate că pe aici, pe longeroane, văd că longeroanele sunt sănătoase. Dar asta o să o pun la loc, o las așa prinsă puțin. Gata, scot colectoarele și bag o țigară. Am zis colectoare, nu catalizatoare.
Așa, ăștia sunt catalizatoarele de 2.5 M50, 1000 de euro, ofertă de ziua îndrăgostiților. Ăștia sunt garniturile la IES, dacă facem swap la IES, 3 garnituri noi, nici nu mai batem capul cu ele, sunt făcute praf astea. Păi nu băga fum înăuntru, dacă vă uitați la ele, nu sunt afumate. Deci nu sunt afumate. Îmi dădea un pic pe la jumate, uite pe aici, pentru că chiar am găsit un șurub care era slab. Aruncăm, dăm vina pe domnul Dani. Dani, de ce n-ai stăți, mă, șurubul? Bun, bag și o țigară și următorul pas. Așa, cum v-am zis, ordine și disciplină. Am strâns șuruburile sub mașină, le-am pus toate aici, cele 6. Le-am pus și pe astea. Astea sunt cele care vin prinse pe cutie, sunt niște, nu știu, niște distanțiere, șaibe, nu știu cum se cheamă, au ceva gumă, o formă mai specială. Asta ca să nu le pierdeți. Uite, eu de exemplu le aruncam mereu pe unde dracu îmi venea. Le găsesc după câțiva ani, ajung să le știi din cap, dar uite, la V8 m-am trezit că nu aveam șuruburi la alternator, nu am găsit, nimeni nu vrea să mi le vândă, nimeni nu știa care sunt și de la chestia asta am zis, bă, în momentul în care țin ceva așa pentru păstrat, pun șuruburile la locul lor, pentru că după aia să pierd. Hai să lăbim cutia, uite. Bun. Tobele ați văzut, le-am dat jos, acum rămâne, ăsta e suportul la cutie, are 2 șuruburi în stânga, 2 în dreapta, trebuie dat ce a mai rămas din protecția asta, trebuie dată jos ca să, sau îndoită, cum vreți, nu știu, da, dați-o jos, la mine oricum e făcută praf. Așa, și ar mai fi, este pe aici prin spate, aici se lasă cu pipăitul, uite pe aici pe undeva este, acum depinde de cutii, care sunt Gertra, care sunt ZTF, care sunt de M, care sunt de 5, care sunt în 6, unele sunt mai scurte, unele sunt mai lungi. Nu se vede. Siguranța de la short shift, de la schimbător, puteți să desfaceți ori schimbătorul și rămâne tija aia pe cutie, ori de la cutie, depinde cum le aveți cu pipăitul, sincer. Cel mai indicat din schimbători. Din schimbători e cel mai simplu și după aia aveți acces. Așa, m-a pus să slăbesc cardanul. Știți că vă ziceam că am plecat în România după M cu rulmentul ăsta de la mijloc făcut praf? Da, e făcut praf. Deci, dacă vă uitați, el e lipit aici e separat. Dar ăștia sunt chestii care le fac eu, știi? Voi nu faceți ca mine. Ia uite-l. Da, nu știu cum dracu am fost în România așa. Vă dați seama că n-a fost atât de rău când am plecat, dar 5.000 de kilometri și-au spus cuvântul. Hai să desfacem șuruburile de la flector. Da, la cardan nu știu să vă spun din cap la toate care ce cum sunt. La ZTF e de 18. La ZTF e de 18. O să-mi iau inelele astea două. Clichetul mare. Trebuie să-i dau și la ăsta cutia jos. Clichetul ăsta care se lungește. Bă, dar n-am loc deloc. Deloc. Și hai la slăbit. Așa, cum vă povesteam, am dat cardanul jos. Foarte simplu, după ce desfaceți șuruburile, băgați o șurubelniță între, indicate să nu faceți forță în gume, băgați o șurubelniță între șuruburi și vârful cardanului și îl împingeți în spate. El se plimbă în spate pe dinții aia. Așa, acum desfacem timoneria. V-am mințit mai devreme. Trebuie desfăcută de pe cutie pentru că deci trebuie să desfaceți. Asta e o chestie și asta e altă chestie. Eu v-am zis că desfăcând asta e suficient. Nu este suficient, v-am mințit.
data asta. Asta se face la pipăit. Cine a mai făcut știe. O să vă arăt cum să fie cutia dată jos, pentru că n-am nicio șansă să vă explic. Da, cel mai simplu pentru a avea acces la timonerie, desfăcute șuruburile. Deci deja desfacem suportul de la cutie. Mai e desfăcut pistonul de la ambreiaj. Sincer, nu știu dacă se potrivește la cutia aia de M3, nu l-am, nu mi l-a dat Petcu. Nu știu, o fi uitat, n-a vrut, problema lui. Dacă nu, asta e, cumpărăm unul. Așa, motorul e liber, gata, lăsăm cutia jos. Mă duc să iau un cric și lăsăm cutia jos. Gata, suportul la cutie de jos. Fișurile astea pe aici. Repet, voi faceți ce vreți, eu le înfig aici ca să nu mai stea pe sub mașină, să nu le mai caut, să nu le mai... Mereu dispare câte unul, lovești, dai, îl atingi puțin, trece pe sub altă mașină. Da, ce trebuie să cumpăr, pentru că am uitat, vă mai aduceți care ați văzut clipurile, că am luat suporții aia Strongflex. Tu-ți gura mătii șaibă, uite, vedeți ce vă spuneam. Am luat suporții aia Strongflex, i-am dat jos, am pus suporții de la cutie vechi. Va trebui să-mi cumpăr, unde dracu e șaiba aia, mă, futui gura mami de șaibă. Ziceți-mă și voi unde e. Stă mintea în loc. Exact ce vă spuneam. Nici n-am loc să o caut. Așa, hai ca o caut și după aia continui. Am găsit-o. Așa. Le punem și pe ăștia pe aici. Mai bine să le avem la îndemână. Da, acum vedeți că am pus cricul ăsta aici. Acum o să-l las ușor în jos, o să cadă și cutia și am mai mult loc să bag mâna să scot timoneria. Așa, hai să vedem. Așa. Hai cu așa, s-a proptit aici în tinicheaua asta, dar oricum este mai mult loc. Da, ia uite, mă tot plângeam că nu merge mersul înapoi, nu merge mersul înapoi. Oh, păi da, cu cine să bagem ufa. Da, sper că la M să fac lucrurile mai bine. Așa, hai ca să nu încarc. Bag mâna și scot ăla, după aia cu cutia afară, vă explic. Hai că am reușit să mă enervez. Am oprit la o țigară, îmi termin cafea. Am reușit să mă enervez cu căcatul ăla de siguranță de la cutie și de la timonerie. Bă, ce m-am chinuit să ridic. O să vă arăt după aia când e cutia dată jos. E o clemă care trebuie să o ridici în sus și după aia iese într-o parte. Bă, frate, ce m-am enervat cu ea. Băga mea și pula măsa. Nu reușesc să mă enervez deloc până acum. Deloc. Aia... Plus că m-am făcut și negru de la scutul ăla. Fumez țigara. Îmi termin cafea asta. Fac pișu, că fac pișu pe mine. Și continui. Am zis că continui. Acum o să dau cilindrul ăla de la ambreiaj, o să-l dau jos. Și m-am pus să slăbesc cutia. Nu știu când termin sau cât o să fac azi. Deocamdată atât am făcut. Hai să termin țigara și m-am pus să slăbesc cutia.
Cutia la fel, să te ferească Dumnezeu. Ce mi-e un pic nașpa la cutie, am 60 de kg, nu prea am eu forță să o ridic sau să o cobor. Când am pus 2.5 ăsta, cutia mi-a pus-o Dani. Eram cu el, s-a băgat el, a luat o brață, el e mai mare și a ridicat-o în sus. Nici nu e mașina foarte ridicată, nu prea am loc. Dar, na, sunt singur, n-am ce să fac, alte scule n-am. Asta e, horoscopul. Fumez și am pus de să fac cutia. Mai mănânc căcat puțin. Acum câțiva ani, nu știu, sunt vreo 4 ani, cam așa. Aveam ursul în stare de funcționare. Îmi cumpărasem V8-ul. Ce o povesc acum e legat de timpi, ca să-l scoți, să-l bagi și pusesem la vânzare 2.5 de pe cupe. Și a apărut unul hotărât în Italia că îl cumpără, cu ajutorul bunului meu prieten Petrol, că îl cumpără. Se grăbea omul, nu mai mi-au aminte exact, într-o vinere, sâmbătă și duminică, sau într-o sâmbătă, duminică și luni, sau într-o sâmbătă și într-o duminică, nu știu, în orice caz a fost vorba de un sfârșit de săptămână. Am rămas fără baterie. M-am apucat, am scos motorul de pe cupe, l-am împachetat. Problema era că singura mașină care o aveam funcțională atunci, încă nu a apăruse Touring-ul, sau a apăruse Touring-ul, nu mai mi-aduc aminte bine. Singura mașină funcțională care o aveam era cupeul, trebuia să mă duc la muncă. Și m-am apucat, am scos motorul de pe cupe, am scos motorul de pe urs, l-am pus pe cupe, am pus cupeul în mișcare și după aia, următoarea săptămână, am făcut motorul pachet și l-am trimis în Italia. Deci 2 zile ca să schimb 2 motoare. Acum am mai îmbătrânit, o iau mai cu calm. Da, am niște aventuri de filme cu proști. Domnul meu, s-a făcut întuneric, am cam întârziat un pic pentru că a trebuit să caut tubularele pentru cutie, nu le găseam. N-ați pierdut nimic pentru că nu am făcut nimic, doar am căutat tubularele. Între timp s-a lăsat întuneric. Cred că am filmat destul, o să opresc clipul aici. O să urc gen partea întâia. Eu mâine o să continui. O să arăt în continuare, o să continui cu pașii. Dau cutia jos, radiatorul, scoasă apa, agățat și scos afară. Și băgat celălaltul să vedem cam cum intră și ce furtune trebuie schimbate pe acolo, pentru că ăla are câteva chestii care sunt diferite și sunt trecute din stânga în dreapta sau invers, dar mai mult din stânga în dreapta. Ce să vă zic? Ne auzim pe clipul următor. Până atunci v-am pupat și numai bine, sănătate multă!